Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii octombrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Berbec. Încep în prima parte cu tranzitele astrologice, iar mai apoi vedem ce ne spune energia din cărțile oracol, din cele de tarot, dar și din talismane. Luna octombrie este o lună foarte importantă pentru că de aici începe totul. În prima parte a acestei luni este foarte important să fiți atenți la gândurile voastre și să începeți să lucrați la idealurile voastre, pentru că, cel puțin până pe data de 6, avem culoar liber să punem în practică acele idei pe care le avem în minte, să facem acele lucruri pe care ni le dorim, însă ne va costa un efort deosebit în acest sens. Mai apoi, din data de 6, Mercur intră în Scorpion, pentru voi activează zona casei a 8-a, care are legătură cu resursele împărțite, cu banii celorlalți, cu creditele, cu datoriile, cu tot ceea ce implică asigurări, cu zona psihologică, cu fricile cele mai profunde. Mercur este planeta intelectului, iar Scorpionul este semnul transformării. Asta înseamnă că tot ceea ce te temi tu acum poate fi înlăturat, poți prinde curaj să pui în practică ideile. Poate fi o perioadă în care faci niște tranzacții comerciale, pui la punct niște detalii despre o vânzare, o cumpărare, despre o posibilă moștenire, sau poate fi vorba despre faptul că îți vindeci fricile, începi un fel de terapie care te ajută să te vindeci. În aceea zi avem luna plină din Berbec, care se produce pentru voi pe casa 1, iar asta înseamnă identitatea, cine sunt eu în această lume, tot ceea ce implică viața voastră aici în spațiul fizic. Berbecul înseamnă a fi, este semnul care definește practic întreg cercul astrologic, iar o lună plină vine cu concretizare. Să înțelegeți ce vreți să faceți și ce nu vreți să faceți începând din acest moment. Pentru că, pe de o parte, veți fi foarte conștienți de cheltuielile voastre, pe de altă parte vă veți gândi foarte serios pe parcursul acestei luni la relațiile pe care le aveți. Poate este timpul să faceți noi colaborări, poate este timpul să lucrați la relația pe care o aveți cu partenerul de viață. Toate lucrurile sunt în acest moment sub lupă pentru voi, mai ales pentru că vă redefiniți la nivel de identitate. Se poate schimba ceva în viața voastră și se poate schimba în bine, însă cu un efort susținut în această direcție. Venus, zeița iubirii, intră în balanță pe zona casei a 7-a și aduce un pic de echilibru în tot ceea ce are legătură cu partenerul de viață, colaborările, cu ai voștri prieteni foarte buni, partenerii de afaceri, tot ceea ce este contractual. Se echilibrează puțin energia în ceea ce îi privește pe ceilalți. Este mai mult echilibru, parcă și banii pot fi mai mulți pe parcursul acestei luni, parcă și veniturile voastre pot crește puțin, sau este o perioadă în care să puneți în echilibru cheltuielile versus câștigurile, pentru că ne apropiem de un fel de criză și voi vorbi despre asta în citirile zilnice, în emisiunile zilnice pe care le fac aici pe canal. Poate fi și o împăcare, poate fi și o remediere de situație în ceea ce privește o relație interpersonală cu cineva, care este de maximă importanță pentru voi. În aceeași zi, pe 13, Pluto își reia mersul direct în Vărsător, pe zona casei a 11, adică în tot ceea ce are legătură cu viitorul, cu grupurile de oameni, cu anturajul. Este nevoie să aparțineți, vreți acel sentiment de apartenență să vă ofere siguranță, sau poate fi vorba despre o rebeliune în ceea ce privește anturajul, în ceea ce privește planurile de viitor. Pluto transformă absolut tot, iar aici pentru voi înseamnă un prilej fantastic să nu mai investiți energie în lucruri deja pierdute. Să fiți foarte, foarte coerenți și conștienți în această lună, pentru că vă puteți redefini viața de la cel mai mic nivel până la cel mai înalt nivel. Avem o lună nouă în balanță pe zona casei a 7-a, pe data de 21, să țineți minte aceste date, 5, 6, 13 și 21 octombrie, pentru că sunt importante. Balanța este semnul parteneriatelor, deja o avem pe Venus aici, iar o lună nouă deschide noi oportunități. Noi contracte de muncă pot fi noi contracte în orice direcție, fie înțelegeri amiabile, fie este vorba despre o căsătorie pentru unii dintre voi, oficializarea unei afaceri sau a unei relații, tot felul de
înțelegeri care pot fi de natură civilă sau de natură sufletească. O lună nouă este întotdeauna un prilej foarte bun să facem niște lucruri. Iar balanța este semnul celorlalți. S-ar putea să fie vorba despre faptul că acum vin către voi colaborări, oameni mai echilibrați, că ajungeți printr-un context foarte fericit, favorabil vouă, într-un grup de oameni de unde puteți să vă dezvoltați armonios, frumos, la orice nivel. Apoi Neptun retrogradează în Pești pe zona casei a 12-a. Această casă a 12-a este casa inconștientului colectiv, este tot ceea ce se petrece după cortină. Neptun este arhetipul spiritualității, dar și al decepției și al iluziei, iar Peștii sunt arhetipul care se amestecă, nu au limită, care înnoată în adâncurile oceanului, însă nu știm cât de adânc este oceanul. În consecință, pentru voi va fi maxim de important în această lună să fiți coerenți și să aveți mintea limpede. Este o lună foarte, să îi spunem, psihologică pentru voi, o lună în care puteți depăși foarte multe obstacole și puteți înțelege foarte, foarte multe lucruri. De asemenea, Neptun aici poate scoate la suprafață dependențe, vicii sau atașamente nesănătoase pe care le puteți acum corecta, vindeca, elibera. Soarele intră în Scorpion pe zona casei a 8-a pe data de 22. Acest număr 22 vă ajută să construiți, să reglați niște lucruri care au legătură cu resursele împărțite cu banii celorlalți. Fie partenerii voștri de viață reglează niște conturi la nivel financiar, fie vă faceți un plan foarte bun împreună, fie este vorba despre faptul că străluciți, atrageți mai mulți bani pe zona veniturilor pasive, sau poate fi vorba despre o stare de echilibru, despre încredere, despre foarte multă voință, sănătate pentru unii dintre voi să vă regenerați. Iar spre sfârșit de lună, Mercur schimbă din nou semnul, intră în Săgetător pe zona casei a 9-a, iar asta activează tot ceea ce implică planul internațional, studiile superioare, studiile nișate, tot ceea ce are legătură cu străinătatea, cu legea, cu credința voastră. Este un fel de strălucire, este un fel de perioadă în care puteți învăța lucruri noi. Poate fi vorba despre o extindere la nivel internațional, poate fi vorba despre informații pe care voi să le utilizați, dar care au impact internațional, despre vești care vă ajută, despre situații care se pot remedia, despre chestiuni legale pe care le puteți rezolva sau despre faptul că această lună vă deschide foarte larg ochii să începeți să investiți în voi. Următoarele lucruri vor fi de maximă importanță pentru absolut toată lumea la nivel de umanitate, voința, sănătatea și informațiile pe care le aveți. Să vedem ce ne spune și oracolul. S-au întors deja niște cărți. Și avem scrisoarea. Tranzitele lui Mercur vor fi foarte importante pentru voi în casa a 8-a și în casa a 9-a. Niște chestiuni care se pot regla în ceea ce privește actele oficiale, poate credite pe care doriți să le achitați, poate contracte pe care le reziliați, contracte noi de muncă pe care le semnați, sau poate fi vorba despre o terapie, despre a ține un jurnal, despre a scrie o carte inclusiv, despre a face niște cursuri sau despre a transmite o informație foarte înțeleptă. De asemenea, pentru voi această lună, uite, avem 14 aici, la 14 grade se va produce luna plină din Berbec pe zona casei întâi. Veți înțelege că sunteți într-o misiune, vă găsiți sensul, vă găsiți direcția, lucrurile se aranjează pentru voi mai încet, lucrurile se așează pentru voi mai limpede, mai clar în această lună. Poate fi vorba despre o relocare, despre o călătorie pe o distanță lungă, despre planuri de viitor, dar foarte clare, foarte sustenabile, planuri la care anterior nu vă gândeați. Mai poate fi vorba și despre o remediere de situație în ceea ce privește casa părintească sau trecutul, se reglează niște conturi în acest sens. Sunt niște vești foarte, foarte importante pe care le aflați pe parcursul acestei luni sau pe care le puteți afla, pentru că totul este la nivel de potențial, depinde foarte mult și de voi, și despre închiderea unor cicluri, despre remedierea unor situații care anterior vă țineau pe loc.
O lună pentru independență. Aici avem racul și regele de cupe. Este vorba despre o perioadă care implică ca termen 3 luni, 3 luni de acum înainte, sau reglarea unor lucruri care au început sau care s-au petrecut cu 3 luni înainte de acest moment. Avem faetonul, un progres care te va ajuta la nivel personal, îți oferă satisfacție acest progres, poți face niște lucruri cu blândețe sau te simți în siguranță într-un loc anume, îți poți găsi un loc de muncă în cazul în care vrei să faci această schimbare sau în cazul în care nu ai. Poate fi vorba despre spargerea unui tipar vechi, despre a depăși un obstacol major în viața ta, despre o schimbare. Pentru voi este o lună de schimbare. O situație foarte complexă care a tot persistat se poate schimba acum. Și mai avem veverița. Este o perioadă în care pentru voi, dragii mei, va fi foarte important să începeți să faceți economii și nu doar pentru voi, pentru absolut toată lumea. Mai ales pentru că începe acest fel de criză. Noi suntem într-un fel de criză financiară de foarte mult timp, însă până prin februarie așa vom începe să vedem din ce în ce mai mult efectele acesteia, urmând ca din februarie să vedem cu adevărat ce înseamnă această nouă lume, pentru că suntem în plină digitalizare, suntem în plină transformare la nivel financiar și nu este o conspirație, este un fapt. Te poți pregăti pentru ceva, sunt planuri de viitor, dar sunt planuri de investiție în tine pentru a te asigura că ceea ce știi, că ceea ce poți face este doar al tău și nu poate fi înlocuit de nimeni și de nimic. Poate fi și un act de rebeliune, acolo unde lucrurile nu au funcționat bine până acum, acolo unde a existat disonanță sau discordie, acum să aduci lumină și să închizi acele capitole odată și pentru totdeauna. Avem 5 de bâte, 6 de bâte, excelent, 7 de spade, steaua, fantastic. Regele de spade, cauză și efect, acțiune și reacțiune. Exact așa va fi această lună pentru tine. Ce nu funcționează se repară. Ce nu a funcționat poate fi reparat, desigur, dacă asta îți dorești. Pentru unii dintre voi se rezolvă un conflict, o ceartă, se reglează niște lucruri pentru a vă ușura viața. Puteți regla niște lucruri de acum, în sensul că paza bună trece primejdia rea, sau mai bine vă puneți la adăpost de acum pentru a preveni ceva ce s-ar putea întâmpla. Este o perioadă în care poți ieși dintr-o sferă a autosabotajului, mai ales pentru că Neptun retrogradează în casa a 12-a, poți deveni foarte conștient de momentele în care te îndoiești de tine sau de momentele în care nu ai încredere în tine, pentru că ai această oportunitate să gândești cu minte limpede, obiectiv, la anumite lucruri, să accepti un adevăr sau să devii conștient de niște lucruri pe care anterior nu le vedeai, nu le percepeai așa. O schimbare de percepție asupra vieții tale, asupra relațiilor pe care le ai, dar și asupra viitorului. Aici avem vărsătorul, Pluto, și aici avem vărsătorul. Pluto își reia mersul direct, el este în această perioadă, pentru următorii 10 ani, într-o situație inedită, a ieșit din traiectoria pe care o urmează celelalte planete din sistemul solar, este ca și când ai în permanență o portiță de scăpare, o soluție inedită, trebuie doar să o cauți atipic, exact așa. Pe zona de relații este o perioadă în care lucrurile se pot îmbunătăți major în viața ta, mai ales dacă încetezi să te legi de acele aspecte minore, superficiale, care în rutina ta îți încurcă existența. În această lună nu ai timp de pierdut în relații defectuoase sau să te concentrezi pe lucrurile mărunte din relații, ci să te gândești la imaginea de ansamblu, pentru că ești împins de la spate de către energie să dai drumul. În primul rând, gândurilor repetitive pe care le ai, conflictelor pe care le ai, modului tău de a fi, să te reinventezi și să te gândești ce contează cu adevărat.
În această lună, de asemenea, puteți avea parte de iubire, de siguranță emoțională, să aveți o senzație profundă că în relația în care deja sunteți, lucrurile funcționează bine, sunteți în siguranță și că ați făcut o alegere potrivită la momentul potrivit. Pentru aceia dintre voi care aveți conflicte de genul gelozie, frică, trădări, etc., este un moment foarte bun să lăsați deoparte acel bagaj emoțional pentru că este de domeniul trecutului. Aici vorbim despre o relație sănătoasă din toate punctele de vedere, despre potențialul unei relații sănătoase din toate punctele de vedere, despre egalitate, fraternitate, onestitate, sinceritate. Tot ceea ce nu implică ce am enumerat, cu siguranță va suferi transformări, poate chiar eliminări. În zona profesională este momentul să nu mai trageți de voi. Ce nu vă place, lăsați deoparte, căutați să vă reinventați pentru că veți găsi în permanență oportunități. Voi, ca arhetip, deschideți ușile. Te regenerezi, îți vin idei mai multe, ești foarte creativ în această lună, doar tu te poți împiedica pe tine să ai succes. Medical vorbind, atenție la musculatură, la sistemul osos și la sistemul nervos. Temperanța, Venus vă va ajuta pe parcursul acestei luni să luați cele mai bune decizii. De asemenea, este vorba despre luna plină din Berbec, unde poți spune stop anumitor lucruri și poți începe altceva nou, pentru că ești susținut, pentru că tranzitele te avantajează. Începi o misiune sau închei o misiune, închei ceva și o faci cu desăvârșire, cu detașare și fără regret. 8 de bâte. Mișcare pe zona financiară în ceea ce privește banii celorlalți, poate te apuci de niște investiții, poate începi să te educi în acest sens, poate fi vorba și despre o călătorie care se amână. Ideal ar fi să nu regreți acea amânare pentru că este înspre binele tău. Poate fi vorba și despre comunicare, ceva ce ai așteptat de mult timp să se întâmple, un rezultat care îți aduce o satisfacție enormă pentru ca tu să te poți elibera de o frică. Unii dintre voi aveți acest potențial în plină desfășurare de a auzi, de a ști, de a înțelege ceea ce v-ați dorit să auziți, să știți, să înțelegeți. Și 3 de bâte. Un viitor mai bun pe care ți-l proiectezi tu acum. Viitorul începe astăzi. Este o energie superbă, să știți, pe care o puteți materializa. Este o energie superbă pe care o puteți folosi în beneficiul vostru, dar și al binelui suprem. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre un nou loc de muncă, despre a fi pregătit să te reinventezi, să-ți schimbi profesia, cariera, pentru că ți se oferă o șansă să mergi la niște cursuri. În permanență te poți reinventa și asta poți înțelege tu pe parcursul acestei luni. Pe de altă parte, este vorba despre rezolvarea unor lucruri, mai ales dacă în relația voastră, în familia voastră se călătorește mult sau aveți niște locuri de muncă care tot implică delegații. Se liniștesc puțin lucrurile, luați sub o formă sau alta cele mai bune decizii în acest sens, astfel încât să aveți echilibru. O furtună. Toate, să spunem așa, furtunile se opresc. Orice uragan are și un final. Această lună pentru voi aduce o finalitate. Vă liniștiți, fiecare dintre voi, în funcție de ce apăsări aveți. Este o lună pentru înțelepciune. Aici avem niște foi de dafin. Uite, 22. Pe 22 Neptun intră în retrogradare. Pe 22 Soarele intră în Scorpion. Se activează încă o dată casa 8-a, casa a 12-a. Ambele sunt case karmice, în sensul în care în ambele găsim
tiparele noastre repetitive și în acest moment puteți ieși din spirala în care sunteți prinși. Schimbări majore, poate fi vorba despre locul de muncă sau poate fi vorba despre intimitate, poate fi vorba despre o relație de iubire sau despre ceva ce implică copiii, bucuria vieții, o revenire, găsirea sensului, vă schimbați cumva părerea, atenția voastră se poate îndrepta către ceva constructiv, către ceva ce vă alină sufletul, vă oferă bucurie, entuziasm, puneți pasiune în anumite lucruri. Deci pentru voi această lună este despre finanțe și relații. Să vedem ce ne spun și talismanele. Uite, aveți un gând vechi, un vis mai vechi sau poate fi vorba despre faptul că ceea ce v-ați dorit se poate întâmpla sau ar fi bine pentru aceia dintre voi care ați avut un vis cândva și l-ați abandonat, un ideal și l-ați abandonat, să reevaluați acea idee pentru că s-ar putea să devină realitate acum. Totul trebuie făcut cu măsură, atenție că poate fi și o lună în care să fiți distrași, să vă apucați de ceva și să se întâmple în același timp ceva evenimente care vă distrag atenția, însă scopul vostru să fie foarte bine definit. Pentru alții dintre voi este o creștere, ori în ceea ce privește activitatea profesională, ori în ceea ce privește relația sau planul financiar. Se echilibrează ceva în acest sens. Pentru alții dintre voi este o inițiativă, o afacere, un gând, un proiect care poate lua naștere sau poate fi vorba despre o cercetare care are sens, ceva capătă sens pentru voi. Uite, planul financiar, avem aici rinichii, conflicte legate de acest aspect, conflicte de teritoriu, se poate regla ceva care implică comunitatea vecinii, casa în care locuiți, sau poate fi vorba despre relaxare. Mă relaxez la nivel financiar. O lună în care sunteți magnetici, o lună în care veți avea putere să faceți lucrurile. Este și o lună drăguță pentru relațiile de iubire, o lună în care rafinamentul este cuvântul cheie. Unii dintre voi aveți ceva evenimente la care participați sau puteți participa. Oamenii vă văd atrăgători, inteligenți, iar asta vă dă sens. Sub o formă sau alta vi se deschid niște uși, obțineți niște lucruri mai ușor pe parcursul acestei luni. Atenție la ochi și la zona oftalmologică, de asemenea la ficat și la blocaje energetice. Pentru unii dintre voi este o perioadă în care trebuie să acumulați niște informații, să vă apucați de studiat ceva. Alice în țara minunilor, Neptun în retrogradare în casa a 12-a, care vă resuscitează pe interior. Voi sunteți universul, întreaga lume este în voi. Uite, o relaxare, se întâmplă ceva ori în legătură cu o dragoste secretă, ori în legătură cu o senzație pe care o aveți. În ceea ce privește o persoană sau un proiect sau un plan pe care îl aveți, se întâmplă ceva frumos în acest sens. Vă puteți reconecta cu cineva care vă este foarte drag sau puteți să vă reapucați de niște lucruri care pentru voi sunt extrem de importante. O lună foarte importantă pentru decizii majore în ceea ce privește familia, relația, planul financiar și de asemenea o lună pe care dacă o traversați cu bine, dacă o planificați foarte eficient, vă poate ajuta ca de acum înainte să aveți un plan de rezervă. Este o lună pentru a vă face un plan de rezervă. Pentru alții dintre voi este și o lună în care aveți parte de îmbrățișări, de senzualitate, lucrurile merg bine. Putem în permanență să fim și mai bine de atât, mai ales pentru că aveți luna plină pe casa 1. Ceva legat de sănătate poate apărea, ceva legat de modul în care gândiți și vă raportați voi la viață. Vă mulțumesc foarte mult! Vă doresc să aveți o lună octombrie pe măsură, să fiți bine, sănătoși și iubiți oriunde v-ați afla în această lume. Pa, pa!